Nu știu. Nu știu cum de am ajuns să am atâtea vizionări pe canalul meu, dar vă mulțumesc că mă vizionați. Și canalul meu l-am făcut cu un prieten de-al meu și acum canalul meu a luat așa multe vizionări și este foarte interesant. Și acum postez mai multe short-uri decât videoclipuri, dar o să postez și videoclipuri. Nu știu, canalul meu cred că a scăzut din cauza că fac numai short-uri, dar o să fac și videoclipuri, nu știu dacă a scăzut, nu știu. Chestii treci, știți. Canalul meu a crescut foarte mult. Vă mulțumesc că mă vizionați și ne vedem data viitoare pe alte aplicații social media sau ne vedem în alte videoclipuri.